Bonjour! Salut! Bine ați venit la un nou episod de Cum se face cu mine, Busboy. Azi vom prepara 3 cocktailuri pe bază de vodka. Stați aproape și după intro vom începe. Busboy! Ok, după cum am zis, azi vom prepara 3 cocktailuri pe bază de vodka. Voi folosi această vodka, Gâsca Gri sau Grey Goose, cum se mai numește. Puteți folosi orice fel de vodka, Smirnoff, Absolut, Ketel One, ce aveți pe aproape. Puteți folosi și Polar dacă vreți, totul depinde de voi. Eu o să folosesc Grey Goose astăzi pentru că am sticla asta începută și nu vreau să ne desfac altă sticlă. Ok, deci primul cocktail pe care o să-l facem astăzi pe bază de vodka e vodka martini. Unul dintre cele mai cunoscute cocktailuri pe bază de vodka. E foarte ușor de făcut, necesită numai 2 ingrediente. E oarecum părintele tuturor cocktailuri care se numesc martini. Espresso martini, watermelon martini, pornstar martini și așa mai departe. Toate au început sau s-au dezvoltat din vodka martini. Avem nevoie de vodka, avem nevoie de dry vermouth, Cinzano sau martini, brandurile astea sunt foarte cunoscute. Avem nevoie pentru garnish de măsline verzi sau o coajă de lămâie după preferință. Eu o să folosesc o măslină verde astăzi. Ca și echipament vom avea nevoie de paharul de mixat, mixing glasul, puteți folosi ce vreți voi acasă, orice recipient care vă dă voie să puneți toate ingredientele și gheață și să le mixați, să le răciți. Unitatea noastră de măsură și o lingură, o linguriță, un bar spoon, ce aveți voi acasă cu care să puteți mixa. Pentru început, pentru început vom pune 60 de ml, 2 păhărele din astea de vodka. Rația pe care o să folosim astăzi este de 3:1, deci 60 de ml de vodka cu 20 de ml de dry vermouth. Să punem 20 de ml aproximativ, deci nu umpleți paharul că ăsta are 30, cam atâta. Și asta e tot. Puneți gheață, mixați puțin să se răcească și puțină diluare și asta e. Încercați să umpleți paharul în care mixați sau recipientul în care mixați cu cât mai multă gheață. Asta va ajuta să se răcească mai rapid și să țină diluarea sub control. După care mixați pentru aproximativ 10-20 de secunde până se răcește paharul, țineți mâna pe pahar. Puteți să gustați din când în când, puteți pune pe mână. Pentru mine e ok, eu prefer să fie puțin mai strong, puțin mai tare, dar puteți să diluați mai mult după gust. Iar la sfârșit vom folosi un cupe glas sau martini glas. Vom folosi 2 strecurători, una pentru paharul de mixat și una deasupra paharului, să eliminăm posibilitatea de a pune orice fărâmă de gheață în pahar care ne va strica băutura mai târziu. Punem asta deoparte și după care vom pune un garnish, un ornament de măslină verde. Eu folosesc acest ac pentru garnish. Voi puteți folosi o scobitoare sau un cocktail stick, ce aveți pe acasă, sau puteți da drumul măslinei direct în pahar. După care o servim. Și asta e martiniul. Un cocktail foarte ușor de făcut, dar foarte sofisticat dacă e făcut cum trebuie și dacă folosiți o vodcă cât de cât premium, cât de cât ok.
Ok, următorul cocktail pe care o să-l prepar o să fie Moscow Mule. Din nou, un cocktail foarte ușor de preparat acasă, necesită numai 3 ingrediente și nu foarte mult echipament. Dacă o să-l comandați în oraș, probabil o să-l găsiți shake-uit sau amestecat într-un shaker. Eu nu o să fac asta astăzi, o să folosesc varianta ușoară, o să-l prepar direct în cană. O să folosesc o cană de metal, de cupru mai exact. Asta e modul tradițional de a prepara un Moscow Mule. Dar puteți folosi orice fel de pahar, puteți folosi pahar de sticlă, pahar de plastic, nu contează. O să avem nevoie de vodcă, 2 lămâi verzi mici sau lime-uri și bere din ghimbir, ginger beer. Începem prin a pune 2 unități de măsură de vodcă, 2 păhărele. Puteți pune mai puțin dacă vreți, un pahar jumătate, eu o să pun 2. O să pun sucul de la ambele lămâi. O să folosesc acest torcător manual. Punem sucul direct în pahar. Putem să-i dăm drumul la lămâi aici. O să dăm drumul la asta, cea de-a doua o să o lăsăm deoparte. De fapt, cred că asta e de ajuns. Pentru mine lămâile astea sunt cam zemoase și cam mari, lămâile astea verzi. După care o să punem gheață, o să umplem paharul cu gheață. Puteți folosi mâna acasă, eu o să folosesc cleștele astea. După care umplem paharul până la final cu bere de ghimbir. Foarte important este să amestecați puțin cu o lingură sau o linguriță sau orice aveți la îndemână. Lăsați puțin să se răcească și puteți să puneți ca și garniș o felie de lămâie verde. Eu o să folosesc o bucățică de ghimbir deshidratat. Puteți găsi asta în comerț sau o puteți face acasă. Și asta e Moscow Mule. Not bad. Ok, și am ajuns și la ultimul cocktail din această serie, cocktailuri ușoare, simple, făcute cu vodcă. Cosmopolitan, un cocktail foarte popular, făcut numai cu 4 ingrediente. Avem nevoie de vodcă, suc de merișoare sau cranberry juice și un lichior din portocale, un triplu sec. O să folosim Cointreau astăzi, puteți folosi orice brand, puteți face un lichior de portocale și acasă. O să las o rețetă jos în descriere, precum și linkul la toate băuturile alcoolice pe care le folosesc. Ca și echipament, vom avea nevoie de un shaker, nu o să-l folosesc pe ăsta profesionist, pentru că probabil mulți dintre voi nu o să aveți asta acasă. O să folosesc doar un borcan de plastic. Puteți folosi orice recipient care se închide etanș. O să avem nevoie de unitatea noastră de măsură, shot glasul de 30 de ml. O să avem nevoie de o strecurătoare cu sită fină, asta e pentru la final când vom strecura cocktailul. Avem nevoie de un storcător din ăsta manual, un cuțit și lămâile. Asta e pentru sucul de lămâie și la final vom folosi un garnish și nu în ultimul rând gheața. Vom începe cu vodka, o să punem 45 de ml, aproximativ un păhărel din ăsta și jumătate. Ok. O să punem un păhărel de suc de merișoare, cranberry juice, puteți folosi orice brand. O să punem jumătate de păhărel de lichior de portocale de triplu sec. Și sucul de la o lămâie verde, de la un lime. Puteți folosi un storcător electric. Încercăm să eliberăm sucul de pulpă. Lăsăm asta aici. După care umplem shakerul nostru cu gheață.
bucăți cât mai mari. Punem capacul și ne facem de cap. Atât de simplu. Ok. Luăm paharul din frigider. Îmi place să răcesc paharele înainte să le folosesc pentru cocktailuri, ca să țină băutura rece pentru cât mai mult timp. După care luăm strecurătoarea și strecurăm băutura, strecurăm cocktailul nostru în pahar, ușor și simplu. Ținem totul la o parte și o să-i punem o felie de lămâie verde ca și garnish aici pe lateral. Și asta e, atât de simplu. Cosmopolitan făcut acasă. Tasty as fuck. Ok, dragilor, și astea sunt 3 cocktailuri simple pe care le puteți face acasă pe bază de vodcă. După cum ați văzut, nu avem nevoie de ingrediente multe, nu avem nevoie de echipament sofisticat. Încerc să mențin totul foarte simplu, nu vreau să complic lucrurile pentru voi, pentru că vreau să încerc să vă ofer informații simple și utile despre cum puteți face cocktailuri singuri acasă. Eu sunt Busboy și ăsta e episodul cu numărul 2 din secvența cum se face. Dacă aveți nevoie de mai multe informații, uitați-vă în descriere mai jos, o să las acolo informații folositoare și linkuri la produsele pe care le-am folosit azi. Dați un subscribe dacă v-a plăcut conținutul, poate și un like dacă nu vă cer prea mult și ne vedem în episodul următor. Salut!